Popas legendar, hanul Ancuței rămâne același loc ospitalier, cu bucate tradiționale moldovenești stropite cu vin din belșug, pe acorduri lăutărești, așa cum ne-a povestit Sadoveanu. Mai mult, hanul Ancuței este locul unde se mai spun și astăzi povești în dulcele grai moldovenesc. Astfel, drumeții obosiți care poposesc pentru o gustare și o cană de vin sunt cuprinși de nostalgia vremurilor de altă dată și încep a înșira istorii din vremuri de mult apuse. Povești vă vom spune și noi, dar nu povești cu eroi, ci povești despre locurile minunate din jurul hanului Ancuței. Priveam fără țintă în sus, într-o sălbatică splendoare, vedeam ceahlăul la apus, departe în zări albastre dus, un uriaș cu fruntea în soare de pază țării noastre pus, spunea George Coșbuc despre străjerul ținuturilor Moldovei. Ceahlăul este, așadar, un loc de legendă unde călătorul se poate încă bucura de grandoarea și singurătatea alpină. Parcul Național Ceahlău te încântă cu arii protejate, în care poți admira frumoasele și delicatele flori de colț, papucul Doamnei ori sângele voinicului. Dacă Ceahlăul este străjerul Moldovei, să coborâm privirea de pe înălțimile sale și să poposim la fortăreața Ținutului, la Cetatea Neamțului, despre care, la 1900, Alexandru Vlahuță spunea: ce de lucruri n-ar ști să povestească, dar avea grai ruinele acestea. Când te gândești că a fost atâta viață aici, inimi care s-au iubit, ochi care au plâns, viteji care și-au vărsat sângele pe zidurile acestea. Toți am auzit de legendele Cetății Neamțului, locul în care au rezistat eroic cei 19 oșteni moldoveni în fața asediului regelui Sobieschi și în care mama lui Ștefan cel Mare l-a îndemnat să se întoarcă la luptă. Zidurile groase ale cetății, peste care au trecut secole de istorie, ascund povești pe care oamenii locului le spun drumeților curioși. Dacă v-au plăcut poveștile cetății cu viteji și fântâni care ascund coridoare secrete, sigur veți asculta cu plăcere și legenda blestemului de la Ruginoasa. Palatul domnesc de la Ruginoasa adăpostește azi un muzeu memorial dedicat lui Cuza Vodă și păstrează faima unui palat blestemat, toate familiile care l-au avut în proprietate plătind un dramatic tribut de sânge prin moartea violentă a unor oameni tineri și nefericiți. Drumețule, te-am purtat pe cărări de munte, ai fost în locuri marcate de eroism și ai vizitat castele bântuite de fantome, pentru că aici, la noi, la hanul Ancuței, în acest loc privilegiat, s-au întâlnit de-a lungul vremii oameni care ne-au împărtășit din știința lor despre aceste locuri. Pe vremuri, în fața hanului erau legați cai care mai de care mai arătoși. Acum îi poți admira la depozitul de armăsari Dumbrava, cunoscut și sub denumirea de Herghelia Măriei sale. Actuala bază este construită pe locul grajdurilor domnești ale lui Ștefan cel Mare. Dacă vrei o plimbare călare pe trasee montane, îți recomand, drumețule, să te oprești la poalele muntelui Cernegura, la baza hipică Colonel Virgil Bărbuceanu, din Piatra Neamț. Tot aici poți admira exemplare superbe de cai și poți fi inițiat în tainele sportului ecvestru. Dacă urcăm în Bucovina, imaginea mănăstirii Voroneț va rămâne aproape una dintre imaginile pe care nu le vom uita niciodată. Culoarea de fond, a cărei formulă magică s-a pierdut, e albastrul de Voroneț, la fel de celebru ca roșu Tizian sau verde Veroneze. Pictura exterioară, realizată de călugări anonimi, se spune că e Biblia povestită în imagini.
Complexitatea picturii exterioare, mai ales a celei de pe peretele vestic, care prezintă Judecata de apoi, a făcut ca aceasta să fie comparată cu Capela Sixtină de la Vatican. Continuăm călătoria noastră ajungând în Ținutul Neamțului, un tărâm de legendă, istorie și spiritualitate, și ne oprim la două dintre cele mai frumoase mănăstiri din Moldova, Agapia și Văratec. Mănăstirea Văratec se înfățișează vizitatorului de o manieră cu totul aparte față de celelalte așezăminte din Ținutul Neamțului. Pătrunzând bolta din turnul clopotniței, te trezești deodată într-o grădină inundată de verdeață și flori, în mijlocul căreia se înalță albă și zveltă biserica mare a mănăstirii. Construcția, din piatră de râu, cu ziduri foarte groase, este înconjurată de alei din piatră de munte, pe marginea cărora sunt o mulțime de flori multicolore. Nu departe de statuia din bronz a domniței Safta Brâncoveanu, un bazin cu apă, vegheat de un înger din marmură, marchează locul pe care s-a aflat altarul primului lăcaș bisericesc ridicat din lemn, în anul 1785, de Maica Olimpiada, fiica unui preot din Iași. De-a lungul timpului, această mănăstire a fost locul preferat de o mulțime de scriitori care se retrăgeau aici să-și găsească liniștea. O altă mănăstire care a constituit dintotdeauna o veche vatră pentru oamenii de cultură ca Mihai Eminescu, Gala Galaction sau Calistrat Hogaș este Mănăstirea Agapia. Mănăstirea este unul dintre cele mai cunoscute și mai apreciate monumente din această parte a țării. O străveche vatră de credință și cultură, dar și un neprețuit tezaur de artă, unic prin capacitatea sa de a dezvălui specificul și originalitatea spiritualității românești. De altfel, Lăcașul Sfânt este unul dintre cele mai mari din sud-estul Europei, la Agapia viețuind mai bine de 300 de maici. Mănăstirea este înconjurată de un ansamblu de chilii cu două niveluri, de la balcoanele cărora se revarsă cele mai frumoase culori de mușcate curgătoare, care contrastează cu albul zidurilor. Nu doar la balcoane sunt flori. De cum pășești în curte, te trezești într-o mare de flori, un adevărat colț de rai. Agapia poate fi considerată o mănăstire a contrastelor. Dacă exteriorul este somptuos și rece, fără a avea o arhitectură impresionantă, de îndată ce îi treci pragul, îți dai seama câtă dreptate avea Vlahuță când spunea că sfinții lui Grigorescu sunt vii. Interiorul bisericii reprezintă o colecție de artă, după cum spunea și Mihail Cogălnicianu. Tablourile de la Agapia formează pentru Moldova o adevărată galerie de pictură, care va atrage întotdeauna admirația românilor și stima străinului cunoscător. Mănăstirea reprezintă, așa cum îi arată și numele, Agapis, dragostea creștină, un loc plin de liniște și frumusețe în care te simți mai aproape de Dumnezeu. Un colț de o frumusețe aparte, peste care s-a așezat bruma de nostalgie a trecerii timpului, este Casa Memorială Ion Creangă, unul dintre cele mai vizitate muzee memoriale. Ei bine, dacă citești descrierea lui Creangă din celebrele amintiri, nu știu alții cum sunt, dar eu, când mă gândesc la locul nașterii mele, la casa părintească din Humulești, la stâlpul hornului unde lega mama o șfară cu motocei la capăt, de crăpau mâțele jucându-se cu ei, la prichiciul vetrei cel humulit, de care mă țineam când începusem a merge copăcel, la cuptorul pe care mă ascundeam, locuința este una tipică pentru ținutul Neamțului, cu pereții din bârnele de lemn îmbinate la colțuri în coadă de rândunică, bătute cu lut și apoi văruite, tavan din scândură,
acoperiș din draniță. Camera principală este organizată după specificul interiorului casei țărănești din acea vreme. Sobă mare cu cuptor de dormit, culme pe care atârnă hainele de sărbătoare, ladă de zestre, laviță pentru șezători, masa pe care este așezat și astăzi vestitul Ceaslov alături de un bust al povestitorului. Și pentru că tot suntem la Humulești, la câțiva kilometri de casa memorială se află un loc în care sunt adunate obiectele reprezentative pentru satul tradițional românesc. Este vorba despre Muzeul Popular Nicolae Popa din Târpești. Povestea a început în anii 70, când, într-o clădire care a aparținut învățătorului satului, au fost expuse câteva măști, iar acum a devenit unul dintre cele mai frumoase și interesante muzee din Moldova. Muzeul găzduiește, așa cum le prezintă însuși artistul, într-una din cele 3 cărți ale sale, costume populare, obiecte casnice din lemn, sticlă, marmură, porțelan, ceramică, fier, tablă, aramă, cornuri sculptate, prosoape, cojoace și bundițe, curele din piele cu mărgele, curele ciobănești cu rozete, talângi și clopote, unelte pentru păstorit, râșnițe pentru măcinat, ceasuri, gramofoane și patefoane, ouă încondeiate, sumane din lână cu sărad, obiecte de țesut, lână și cânepă, icoane pictate pe lemn și pe sticlă, numismatică, insigne, decorații, tablouri și fotografii vechi, săbii, harbalete, sulițe, ghiulele de tun și pistoale cu petiță, plus foarte multe obiecte de cult religios. Toate aceste locuri speciale prin care am călătorit compun povestea Moldovei, un ținut despre oameni, simboluri și vise, căruia trebuie să-i surprinzi frumusețea și unicitatea, vizitându-le măcar o dată în viață.